uite asta. Nu, ai văzut cum s-a băgat? Dar ce vrei, să frec mașina pe eu frec? Poate e, ia. Ia-te în camera la cutiu, ia-te, asta e salvat. Bă, da. Lasă, da. Suntem autorizați uitați, stă mireasa după noi, domnule. E și alte probleme. Dă-le pace. Că și ăsta e la Dar dacă televizor. erai dumneata Mire și n-avea justicat, puteți înțeleg. Dacă era accident, ce făceai? Dacă era accident. Căline, dă-le pace. Aia schimbă, de aia se face România de asta, în Tincul nu face de asta. Căline, dă-le În pace. Germania nu face de asta. Cu el a rugat frumos să mărească să trei. Care e? Șoferii, libertii. Tăți! Ia, tot așa, foarte bine. Cum să bag asta? Cum să filmez? Bine. N-are claxon, nu faci om? Ai văzut tot. Așa, păi dacă îl omor colegule, după aia ai probleme. Ai câștigat și ai ieșit tu și el colegul. Da? Ia vă și pe cuvântul ăsta. Ia, hai de cap. Eu. Și asta e băgat. Ia-le că stă copil. Ia mama copilul ăla pe geam. Bă, dar lasă așa, mă. Nici n-are centura. Ce centură? De unde? S-a început să joacă și nu mai Ia-le, acceptă dă-l glumele. soră.